Niciodată să nu faci un duș rece înainte de culcare, inima ta se poate opri. Fapte care îți vor salva viața, partea 1. Dacă crezi că te urmărește cineva cu mașina, fă de 4 ori dreapta pe străzi. Dacă acesta continuă să te urmărească, sună-ți un prieten sau dacă e grav, sună autoritățile. Dacă te trezești noaptea din somn și simți un miros de gaz, nu aprinde becul, poți provoca o explozie. Dacă simți miros de popcorn în sălbăticie, fugi cât poți de repede, cel mai probabil este urina de tigru. Poți verifica dacă telefonul tău are virus făcând click pe săgeata din dreapta jos a videoului, apoi pe mai multe, iar dacă găsești o aplicație necunoscută, șterge imediat. Niciodată să nu urinezi când ești în mare sau ocean, asta poate atrage rechinii de la distanță. Dacă un rechin te atacă, lovește-l în ochi, apoi împinge-l cu toată puterea. Acestea sunt punctele lui slabe. Dacă scrie Angel cu paranteze pătrate și nu apare un emoji, telefonul tău ar putea fi fals. Înainte să te urci într-un taxi, inventează un nume și întreabă-l pe șofer dacă el este. Dacă răspunde cu da, nu urca în mașină. Salvează acest video căci îți poate salva la rândul lui viața.